Chiar dacă nu întotdeauna pare că e așa, rolul sau rostul piedicilor este să ne reîntoarcă în echilibru. Cele mai puternice lecții pe care le-am primit de la viață au venit în momente în care viața ne-a dat, ne-a adus o formă de feedback negativ. Și nu mă refer la feedback aici ca fiind neapărat critica din partea cuiva, cât la fel de bine putea să fie un obstacol, o piedică, o amânare a ce-mi doream, o durere menită să mă oprească din ceea ce făceam și așa mai departe. De ce se întâmplă așa? Pentru că în mintea noastră animală noi vrem plus fără minus, sprijin fără provocare, ușor fără greu și foarte ușor cădem în fantezii. Adică ieșim din echilibru și ne dorim un pol fără celălalt. De aceea, în lipsa unui feedback negativ, a unei limite, nu învățăm, nu ne dăm seama când am ieșit de pe ce era echilibrat și când am intrat în zona de fantezie. Imaginează-ți că ești pe autostradă și imediat ce ieși de pe banda ta, începe să sune banda rezonatoare. Nu vei considera ca fiind o problemă, ci un mecanism de feedback negativ care mă anunță, mă avertizează că am ieșit din echilibru și să mă reîntorc la centru. Același lucru este valabil legat de piedicile pe care le primim. Ele sunt banda noastră rezonatoare să ne arate că prin ceva am ieșit din echilibru. Acum, ce ar putea să fie aici? De unde știu că am ieșit din echilibru? Ce înseamnă să ies din echilibru? Înseamnă, de exemplu, că mă grăbesc cu ceva. Înseamnă că ceea ce îmi doresc nu este din topul valorilor mele, nu mă reprezintă cu adevărat. Sau înseamnă că ceea ce îmi doresc dintr-un motiv de a demonstra ceva sau de a mă valida pentru ceva, vreau să fug, să scap de ceva. Toate aceste motive și multe altele ne arată că mintea noastră a ieșit de pe autostradă, de aceea piedica e acolo să vină să o anunțe legat de asta.